numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Dumnezeule, vino în ajutorul meu. Doamne, grăbește-te să mă ajuți. Tu ești ajutorul și eliberatorul meu. Doamne, nu întârzia. Iubiți frați, iată cu aceste cuvinte ale psalmistului, suntem invitați să începem Sfânta Liturghie de astăzi. Este și îndemnul pe care orice moment de rugăciune din breviar începe. Îi cerem lui Dumnezeu să vină în ajutorul nostru și să nu întârzie, însă de asemenea și noi nu trebuie să întârziem în a alerga în căutarea lui Dumnezeu, în a ne întâlni cu El și a primi hrana pe care El ne oferă cu generozitate ori de câte ori participăm la ospățul euharistic. Astăzi, pe Sfântul Altar, împreună cu rugăciunea personală, vă îndemn să punem și o rugăciune specială pentru acești doi tineri din față, Petru și Olimpia, care astăzi au ales să participe la Sfânta Liturghie cu o intenție specială, pentru a mulțumi Domnului pentru cei 50 de ani frumoși de căsătorie, pentru care merită să-i aducă așadar prinos de mulțumire. Îi însoțim și noi cu admirația noastră și cu rugăciunea noastră, cerând de la Bunul Dumnezeu să inspire, mai ales în aceste timpuri grele, perechilor de tineri care încă șovăiesc, ezită, încrederea că împreună cu Harul lui Dumnezeu merită să facă pasul acesta, să întemeieze o familie și să împlinească astfel planul lui Dumnezeu. Conștienți că suntem păcătoși, greșitori în fața lui Dumnezeu, și în același timp că avem nevoie de iertarea sa, acum îi cerem cu încredere pentru ca să participăm cu suflet curat la jertfa de pe Sfântul Altar. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Miluiască-se de noi Atotputernicul Dumnezeu, și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
excelsis Deo. Alături, Doamne, de slujitorii Tăi și arată-le celor care Te imploră bunătatea Ta nemărginită. Ei sunt mândri să Te recunoască drept Creator și Cârmuitor. Reînnoiește și păstrează în ei harul Tău ca să-Ți fie plăcuți pururi. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește, în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Lectura întâi. Citire din cartea profetului Isaia. Așa vorbește Domnul. Voi, toți cei însetați, veniți la apă, chiar și cel care nu are argint. Veniți, cumpărați și mâncați. Veniți și cumpărați vin și lapte, dar fără argint și fără plată. De ce cântăriți argint pentru ceea ce nu este pâine? De ce trudiți pentru ceea ce nu satură? Ascultați-mă și veți mânca bine și sufletele voastre se vor desfăta din belșug. Plecați-vă urechea și veniți la mine. Ascultați și sufletele voastre vor trăi. Voi încheia cu voi o alianță veșnică, după bunătatea de neclintit față de David, cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu! Tu deschizi, Doamne, mâinile Tale
și satur orice vietate. Deschizi, Doamne, mâinile tale și satur orice vietate. Domnul este îndurător și plin de dragoste, El este îndelung răbdător și plin de îndurare. Domnul este bun față de toți, El își arată dragostea față de orice făptură. Deschizi, Doamne, mâinile tale și satur orice pietate. Ochii tuturor sunt îndreptați spre Tine în așteptare, Tu le dai hrană la vreme potrivită. Tu deschizi mâinile tale și saturi cu dărnicie orice vietate. Tu deschizi, Doamne, mâinile tale și saturi orice vietate. Drept este Domnul pe toate căile sale și credincios în toate lucrările sale. Domnul este alături de toți cei care îl cheamă, de toți cei care îl cheamă în adevăr. Lectura a doua. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Romani. Fraților, cine ne va despărți de iubirea lui Hristos? Oare necazul sau strâmtorarea? Sau persecuția sau foametea? Sau lipsa de haine? Sau primejdia sau sabia? Dar în toate acestea noi suntem mai mult decât învingători prin Cel care ne-a iubit. Căci sunt convins că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici cele prezente, nici cele viitoare, nici puterile, nici înălțimile, nici adâncurile și nici vreo altă creatură nu va putea să ne despartă de iubirea lui Dumnezeu, care este în Hristos Iisus, Domnul nostru. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu! Numai cu pâine va trăi omul, ci și cu tot cuvântul care iese din gura lui Dumnezeu. Să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, când a auzit Iisus despre moartea lui Ioan Botezătorul, a plecat de acolo cu barca spre un loc pustiu și izolat. Aflând mulțimile,
l-a urmat pe jos din cetăți. Coborând, Iisus a văzut o mare mulțime, i s-a făcut milă de ei și le-a vindecat bolnavii. La lăsatul serii s-au apropiat de el discipolii spunând: locul este pustiu și ora e târzie. Dă drumul mulțimilor ca mergând prin sate să-și cumpere de mâncare. Dar Iisus le-a zis: nu-i nevoie să plece, dați-le voi să mănânce. Ei însă i-au spus: nu avem aici decât 5 pâini și 2 pești. Atunci le-a zis: aduceți-mi-le aici. Poruncind mulțimilor să se așeze pe iarbă, a luat cele 5 pâini și cei 2 pești și a ridicat privirea spre cer, a mulțumit, a frânt pâinile și le-a dat discipolilor, iar discipolii mulțimilor. Au mâncat toți și s-au săturat, iar din ceea ce a prisosit din bucăți, au strâns 12 coșuri pline. Iar cei care au mâncat erau cam 5.000 de bărbați, în afară de femei și copii. Cuvântul Domnului! Laudă ție, Hristoase! Lăudați să fie Iisus Hristos! Dragi tineri jubilanți, iubiți credincioși, am ascultat la începutul Evangheliei acel verset atât de cunoscut, dar peste care poate uneori trecem cu atât de mare ușurință. Nu numai cu pâine trăiește omul, dar și cu tot cuvântul care vine din gura lui Dumnezeu. Suntem convinși că nu putem trăi fără hrană, dar oare suntem la fel de convinși că nu avem viață în noi fără hrana cuvântului lui Dumnezeu? Duminica trecută am avut ocazia de a înțelege prin intermediul altor 3 parabole cât de prețioasă este împărăția lui Dumnezeu și cât de dorit este să o ai, să o deții, să faci parte din ea. Am văzut că pentru a intra în posesia ei, merită să vinzi totul. Și am văzut de asemenea că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul, El este perla, mărgăritarul, comoara prețioasă pentru care merită să dai totul, să sacrifici totul, să schimbi totul cu minusculă pe totul cu majusculă. În comparație cu El, care este totul cu majusculă, totul pe care îl avem noi și la care ținem adesea atât de mult, este un mare nimic. Așadar, El, Hristos, este totul. El este împărăția lui Dumnezeu, deoarece acceptându-L pe Hristos, primindu-L, lăsându-L să intre și să ne călăuzească întreaga viață, practic, în felul acesta, împărăția lui Dumnezeu se sălășluiește în noi. Astăzi l-am văzut pe Mântuitorul în Evanghelie făcând El față de oameni un schimb. Dă timpul Său pentru timpul oamenilor. Siguranța Sa pentru siguranța oamenilor. Am auzit, tocmai aflase tragica moarte, tragicul sfârșit al lui Ioan Botezătorul. De aceea s-a retras într-un loc pustiu și ferit de oameni, pentru ca să plângă moartea verișorului său și pentru ca să se roage
Tatălui său ceresc. Însă când a văzut că mulțimea care venise pe jos era atât de mare, i s-a făcut milă și le-a vindecat bolnavii. Așadar, au uitat de sine, au uitat de pericolul în care se afla și se îndreaptă cu toată dragostea către cei mai nevoiași dintre acei oameni bolnavi. Pa mai mult, am auzit, prin puterea rugăciunii și a binecuvântării, mulțumind, frânge și împarte discipolilor săi cele 5 pâini și cei 2 pești cu care hrănește și îndestulează mulțimea aceea de oameni. Pentru că am auzit, din firimiturile rămase, au strâns 12 coșuri. Această minune, iubiți frați, a înmulțirii pâinilor și hrănirii unei mari mulțimi de oameni, nu este altceva decât o prefigurare a minunii care se petrece zilnic pe altarele noastre, sub ochii credinței noastre. În fiecare zi, ba mai mult, în fiecare ceas de pe acest pământ, Hristos continuă să se frângă și să se împartă cu generozitate și fără limită tuturor celor care se apropie de masa sa sfântă. Se dăruiește ca hrană în mod gratuit tuturor celor care răspund invitației pe care Dumnezeu continuă să o facă, precum odinioară poporului ales prin profetul Isaia. Am auzit-o la prima lectură. Voi, toți cei însetați, veniți la apă. Chiar și cel care nu are argint, veniți, cumpărați și mâncați. Veniți și cumpărați vin și lapte, dar fără argint și fără plată. Ascultați-mă și veți mânca bine și sufletele voastre se vor desfăta din belșug. Așadar, iată, gratuit ni se oferă Domnul ca hrană îndestulată și îndestulătoare, fără argint, fără plată. Oare tocmai pentru că este astfel, gratis, fără plată, dovedim de multe ori că nu suntem interesați de această hrană? Oare acesta să fie motivul pentru care uneori trece prea mult timp de când nu l-am mai primit pe Domnul în Sfânta Împărtășanie? Nu l-am mai lăsat să intre în viața noastră? Nu l-am mai primit ca oaspete drag al inimii noastre? Sfântul Apostol Paul, în cea de-a doua lectură de astăzi, își pune o întrebare retorică. Cine ne va despărți de iubirea lui Hristos? Adică cine ne va despărți de Hristos? Și am văzut, am auzit răspunsul încurajator pe care El însuși ne-l dă, și anume că nimeni și nimic nu ne poate despărți de iubirea lui Hristos. Și totuși, chiar dacă El ne asigură că nimeni și nimic nu ne poate despărți vreodată de iubirea lui Dumnezeu care se arată în Hristos, este cineva care uneori ne desparte, sau mai bine zis, ne ține la distanță de El. Și acel cineva nu este altcineva decât fiecare dintre noi pentru sine. Noi, cu nepăsarea noastră, cu neîncrederea noastră, cu sfiala poate, cu ignoranța și cu neglijența noastră, alegem uneori să ne despărțim de El, să stăm departe de Hristos, de împărăția lui Dumnezeu. Astfel încât, iubiți frați, dacă astăzi, făcându-ne un serios examen de conștiință,
constatăm că, da, uneori eu am fost cel care a contribuit la despărțirea mea de Hristos, să-i cerem Domnului să ne ajute să ne schimbăm, adică să ne convertim, să ne întoarcem din nou cu întreaga ființă către El. Astăzi, după cum bine știm, este porțiuncula. Este ziua în care Domnul își reînnoiește prin glasul bisericii invitația de a ne apropia și a primi gratis hrană și băutură pentru sufletele noastre. Adică suntem invitați să-L primim cu inimă deschisă, cu suflet curat, pe Hristos, pâinea cea vie. Pentru că, împlinind și celelalte cerințe ale bisericii, pe lângă faptul de a fi spovediți, așadar cu sufletul curat, și a-L primi pe Hristos ca hrană în Sfânta Împărtășanie, fiecare dintre noi poate primi indulgența la nivel personal. Știm că putem dobândi indulgență pentru răposați în fiecare din cele 8 prime zile ale lunii noiembrie. Însă astăzi fiecare în parte pentru sine, sau dacă nu consideră pentru un suflet din purgator, poate beneficia de acest privilegiu pe care l-a obținut Sfântul Francisc de Asizi. Și este gratis, fără plată, fără argint. Sfântul Francisc obținuse acest privilegiu doar pentru cei care ar fi vizitat cu pietate acea capeluță care astăzi este înglobată în măreața bazilică din Asizi și care poartă tocmai acest nume de porțiuncula, părticică, porțioară. Însă, privilegiul acesta a fost extins la întreaga biserică, astfel încât orice credincios care se spovedește, se împărtășește și oferă o rugăciune după intenția Sfântului Părinte Papa, după ce și-a exprimat în comuniune cu întreaga biserică credința sa, recitând crezul, așadar poate să beneficieze de iertarea totală a pedepsei meritate pentru păcate. Dacă vrem să folosim o imagine mai plastică, înseamnă un fel de ștergere totală a datoriilor. Sau dacă vreți, odată cu iertarea unei pagube făcute, ți se iartă și dauna și ești eliberat de datoria de a repara dauna făcută. Așadar, astăzi, iată, avem această șansă pentru sufletul nostru să fie eliberat de pedeapsa meritată pentru păcatele săvârșite. Parafrazându-l pe Sfântul Paul, cine ne poate despărți de această dragoste a lui Hristos, care astăzi se manifestă în acest mod al indulgenței plenare? Nimic și nimeni altcineva decât noi înșine. Așadar, să luăm aminte. Și pentru că mai este timp, să facem în așa fel încât să nu ratăm din neglijență sau din nepăsare acest mare har. Și cum spuneam la începutul Sfintei Liturghii, îi avem aici în fața noastră pe tinerii Petru și Olimpia. Sigur, zâmbesc ei, zâmbim și noi, pentru că uitându-ne la ei, vedem că nu sunt chiar așa de tineri ca tinerii de ieri care s-au căsătorit. Și totuși, nu întâmplător spun tinerii, au venit astăzi să-i mulțumească Domnului pentru cei 50 de ani de căsnicie. Îi văd acum cu privirea așa pierdută în timp, cred că înapoi la acea zi când acum 50 de ani și-au spus da unul altuia în prezența nașilor, nu? Nașii de atunci, iată-i prezenți aici în biserică, ce frumos! Spun tineri,
pentru că sufletul rămâne mereu tânăr. Chiar dacă trecerea timpului și-a lăsat amprenta, e firesc, nu? Dar sufletul rămâne mereu tânăr, același cu cel de acum 50 de ani, doar mai împovărat de ani, mai îmbogățit de experiențe și așa mai departe. Îi înconjurăm cu admirația și cu rugăciunea noastră pe care o unim cu rugăciunea bisericii. Îl rugăm pe Domnul să le dea harul de a trăi în continuare ani buni și fericiți în viața căsătorească. Să le dea puterea în continuare de a trece cu bine peste greutățile inerente ale vieții și să-i ajute ca nimeni și nimic să nu-i despartă de iubirea sa. De asemenea, să-i ajute să fie un imbold pentru cei care încă mai ezită să facă pasul acesta decisiv spre viața de căsătorie. Vă spun sincer, am înroșit agenda cu căsătoriile anulate de anul acesta. Dacă altădată, la vremea, la ziua de astăzi, în anii anteriori, erau zeci de căsătorii oficiate, zeci de familii noi întemeiate, anul acesta, din păcate, sunt doar 3 căsătorii oficiate. Ieri s-au căsătorit 2 tineri, tineri la 20 și ceva de ani, dumneavoastră sunteți și tineri tot la 20 și nu mai contează cât. Dar erau 2 tineri la 20 și ceva de ani care au spus: noi vrem să ne căsătorim anul acesta, chiar dacă nu reușim să facem petrecerea de nuntă datorită condițiilor impuse de această pandemie. Dar noi vrem să ne căsătorim. Și anul sau când va fi posibil, este posibil să revină în biserică și cu altă ceremonie de genul celei de astăzi să facă reînnoirea promisiunii de la căsătorie. Și atunci, dacă condițiile vor fi mai bune, să facă și fireasca, petrecere, nuntă, împărtășirea bucuriei, iubirii care se unește cu toți cei dragi. Ce bine ar fi ca mulți tineri să aibă o astfel de mentalitate. Din păcate, este mentalitatea impusă de societatea de astăzi. Se stabilesc cu ani de zile înainte localul și toate celelalte detalii și, desigur, în perioada în care cei doi tineri așteaptă momentul căsătoriei, trăiesc în păcat, din nefericire. Și nu sunt conștienți că își fac un rău enorm lor și căsătoriei viitoare. De aceea chiar îi încurajez pe toți tinerii, dacă sunt convinși că acesta este drumul pe care îi cheamă Dumnezeu să-l urmeze în viața de căsătorie, să nu ezite să facă lucrul acesta astăzi, acum, imediat. Și va avea grijă Domnul, îi va binecuvânta, le va da puterea să treacă peste greutăți. Și bucuria oricând poate fi împărtășită în cadrul unei petreceri cu toți cei dragi. Dacă vreodată vom duce lipsă de ceva, să nu uităm că El, Domnul, este mereu cu noi. Are grijă întotdeauna de noi, este aproape de noi și ne oferă hrană atât pentru trup, cât mai ales pentru suflet. Pentru că nu-i așa? Nu numai cu pâine trăiește omul, dar și cu tot cuvântul care vine din gura lui Dumnezeu. Iar această hrană este absolut gratis și de nelipsit pentru mântuirea sufletelor noastre. Amin. Lăudat să fie Iisus Hristos!
Așa se întâmplă de fiecare dată când emoțiile sunt mari, chibritul nu se mai aprinde, microfonul nu mai merge și așa mai departe. Dar e firesc. Dragi jubilanți Petru și Olimpia, acum când aniversați acea celebrare la care v-ați unit viața într-o legătură de nedesfăcut prin sacramentul căsătoriei, voiți să reînnoiți în fața lui Dumnezeu promisiunile făcute odinioară unul altuia. Pentru ca aceste promisiuni să fie întărite în harul lui Dumnezeu, îndreptați-vă rugăciunile către Domnul. Și așa cum atunci ați ținut în mâinile dumneavoastră răstignitul, vă invit să o faceți și astăzi și repetați după mine. Binecuvântat să fie, Doamne, pentru că din dărnicia Ta am primit-o pe Olimpia ca soție. Binecuvântat să fii, Doamne, pentru că prin dărnicia Ta l-am primit pe Petru ca soț. Binecuvântat să fii, Doamne, pentru că ai fost alături de ei cu bunătate, atât în împrejurările fericite ale vieții, cât și în cele potrivnice. Ajută-i, Te rugăm, să păstreze cu fidelitate iubirea unul față de celălalt, ca să fie martori buni ai legământului pe care l-ai încheiat cu oamenii. Domnul să vă păzească în toate zilele vieții voastre. El să vă mângâie în clipele de suferință, să vă fie sprijin în clipele de bucurie și să reverse cu îmbelșugare binecuvântările sale în casa voastră, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Sporește și sfințește, Doamne, iubirea slujitorilor Tăi, pentru ca ei care și-au oferit reciproc aceste inele ca semn al fidelității, să crească necontenit în harul sacramentului, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Olimpia, primește acest inel ca semn al iubirii și al fidelității mele, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Petru, primește acest inel ca semn al iubirii și fidelității mele, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Vă aduceți aminte că și atunci, la fel de scurtă a fost ceremonia, nu? Eu zic că merită un aplauz din partea noastră. Domnul să vă dea putere de a merge în continuare pe acest drum frumos al vieții de căsnicie și fie ca și dumneavoastră și noi să ne revedem și la un coș mai mare cu 60 de trandafiri, 61, cu 71 de trandafiri și cât o mai vrea bunul Dumnezeu. Doamne ajută. Iar acum împreună să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri,
șade la dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și agrăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților prea iubiți, prin Euharistie, Domnul reînnoiește în fiecare zi în biserica sa minunea înmulțirii pâinilor. În rugăciunea noastră să cerem ca Sfânta Liturghie să devină pentru noi și familiile noastre izvorul unei autentice vieți creștine. Să ne rugăm împreună și să spunem, dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca Sfânta Biserică a lui Dumnezeu să împartă tuturor belșugul darurilor divine și să-și arate întotdeauna generozitatea față de cei nevoiași. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca episcopii și preoții să prezinte Euharistia drept garanție și anticipare a banchetului veșnic, la care Domnul îi cheamă pe toți oamenii. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca toți copiii care au primit Sfânta Împărtășanie să găsească în Iisus puterea de a crește senin și conștienți în îndeplinirea datoriilor lor zilnice. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca familiile creștine să găsească în Sfânta Euharistie o unire mai profundă și puterea de a depăși neînțelegerile. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca toți cei din comunitatea noastră să se împărtășească nu numai cu pâinea cerească de la masa euharistică, ci să fie și disponibil la ajutorul reciproc, împărtășindu-și timpul, bunurile și iubirea cu ceilalți. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Pentru ca să binevoiești a revărsa binecuvântările tale peste slujitorii tăi, Petru și Olimpia, care sărbătoresc a 50-a aniversare a căsătoriei lor. Să ne rugăm. Dă-ne mereu, Doamne, pâinea vieții. Doamne Iisuse, Tu ai înmulțit pâinile pentru a potoli foamea oamenilor. Învrednicește-ne să participăm într-o zi în cer la ospățul veșnic, Tu care viețuiești și domnești în vecii vecilor.
Bucurați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Să primească Domnul jertfa de mâinile tale spre lauda și mărirea Domnului Său, spre folosul nostru și al Dumnezeu. În bunătatea Ta, Doamne, sfințește aceste daruri și primind jertfa adusă în Duhul Sfânt, fă din noi ofrandă veșnică închinată Ție, prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Sus inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept, de cuviință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. El, milostivindu-se de rătăcirile omenești, a binevoit să se nască din Fecioara Maria și, îndurând chinul crucii, ne-a eliberat de moartea cea veșnică, iar înviind din morți, ne-a dăruit viața fără de sfârșit. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate corurile oștirii cerești, cântăm imnul măririi Tale, zicând fără încetare. Sfânt ești, Doamne, izvorul a toată sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roua Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând, luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor Săi zicând, luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea Ta o vestim, Doamne,
și învierea ta o mărturisim până când vei veni. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să-ți slujim ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste, împreună cu Părintele nostru, Papa Francisc, cu Episcopul nostru Iosif și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea Ta și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru că împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci i-ai iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă lasă vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Să ne fie nouă care le primim sub viața cea veșnică.
Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Trupul lui Hristos. O Iisuse, eu te cred aici de față în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vii în sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea ta. Dragostea ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în tine. Maică preasfântă, dă-mi inima ta neprihănită pentru a-l găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul ție. Dă-mi numai dragostea ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu te părăsesc și să împlinesc întotdeauna voința ta. Amin. Thank you.
ne rugăm. Însoțește-i necontenit, Doamne, cu ocrotirea Ta pe aceea pe care i-ai înnoit cu pâinea cerească, hrănindu-i neîncetat în această viață, învrednicește-i, te rugăm, de mântuirea veșnică, prin Hristos Domnul nostru. Iubiți credincioși, vă invit ca acum împreună să recităm rugăciunea Adu-ți aminte, ca și completare a cerințelor pe care Biserica le exprimă pentru dobândirea indulgenței. Adu-ți aminte, o prea blândă Fecioară Marie, că nu s-a auzit niciodată să fi fost părăsit cel ce a alergat sub ocrotirea Ta, cel ce a cerut ajutorul și mijlocirea Ta. Însuflețit de o astfel de încredere, alerg la Tine, o Maică Fecioară a Fecioarelor. La Tine vin și stau în genunchi înaintea Ta ca un păcătos. Maica Cuvântului, nu disprețui cuvintele mele, dar auzi-mă cu milă și ascultă-mă. Amin. Scăparea păcătoșilor, roagă-Te pentru noi. Tămăduitoarea bolnavilor, roagă-Te pentru noi. Domnul să fie cu voi. Să vă binecuvânteze Atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Îngerul Domnului a vestit Mariei: Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Iată roaba Domnului. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Și cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, să ne rugăm, te rugăm, Doamne, să reverși harul Tău asupra sufletelor noastre, pentru ca noi, care i-am cunoscut prin vestirea Îngerului, întruparea lui Hristos, Fiul Tău, să fim duși prin patima și crucea Lui la slava Învierii, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îngere al lui Dumnezeu, care ești păzitorul meu, luminează-mă în această zi, păzește-mă, povățuiește-mă și cârmuiește-mă pe mine, care-ți sunt încredințat ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Cu îngăduința dumneavoastră vă mai rețin cu câteva anunțuri. Așadar, începând de astăzi, revenim la programul obișnuit din zilele de duminică și sărbători cu liturghia la ora 11. Până acum a fost la ora 11 și jumătate, întrucât s-a transmis și la postul de televiziune TVR Iași și TVR 2, dând astfel posibilitatea celor care, de fapt, nefiind posibil să participe credincioșii, nu, fiind interzise celebrările cu participarea credincioșilor, a existat și posibilitatea aceasta de a
urmări Sfânta Liturghie la televizor. Reamintim cu această ocazie că doar acele persoane care nu se pot deplasa, sunt bolnave sau vulnerabile în mod grav, sunt dispensate de a participa în mod fizic la Sfânta Liturghie, rămânându-le posibilitatea de a urmări transmisiunile online. Ceilalți care sunt în putere și așadar pot veni la biserică, sunt obligați să participe în mod fizic la Sfânta Liturghie, sigur, fie în interiorul bisericii, respectând distanța și păstrând măscuța pe față, fie în afară ei, dar, desigur, fiind atenți și păstrând atitudinea de reculegere și pietate. Cum spuneam deja, astăzi este porțiuncula, ziua în care putem dobândi indulgența plenară, fiind spovediți, împărtășindu-ne, recitând crezul și o rugăciune după intenția Sfântului Părinte Papa. Și ocazii de spovezi vor fi în continuare, în ziua de astăzi, înainte și pe durata Sfintelor Liturghii, la cele două capele de la intrarea în catedrală. Săptămâna aceasta, joi 6 august, avem sărbătoarea Schimbarea la fața Domnului. Programul Sfintelor Liturghii va fi 6.30, 7.30, 11 și 18. Întrucât anul acesta nu a fost posibilă celebrarea liturgiei Crismei, în cadrul liturgiei de la ora 11 vor fi sfințite uleiurile și vor fi reînnoite de către preoți promisiunile din ziua hirotonirii. Și deoarece în aceeași zi se împlinește un an de la hirotonirea întru episcop a preasfințitului Iosif Păuleț, în cadrul liturgiei de la ora 18 vom marca acest aniversar, iar după Sfânta Liturghie va fi sfințit și inaugurat mult așteptatul noul sediu al librăriei Presa Bună. Tot joi 6 august începe novena de pregătire a solemnității Adormirii Maicii Domnului, hramul catedralei noastre vechi. De asemenea, vă anunțăm că a apărut numărul pentru luna august al revistei Lumina Creștinului și revista de la răsărit până la apus pentru lunile septembrie-octombrie. Le puteți obține fie la ieșirea din biserică, fie la biroul parohial. Și cu siguranță ați observat apariția acestui răstignit, acestui crucifix în altar, după cum la un moment dat preasfințitul Păuleț își exprimase dorința ca să fie prezent un astfel de crucifix vizibil. Crucea este semnul mântuirii noastre și este semnul jertfei totale a lui Hristos, jertfă care se actualizează în mod nesângeros pe Sfântul Altar ori de câte ori luăm parte la Sfânta Liturghie. Este lucrarea unui sculptor pe nume Emil Milaș din Baia Mare, iar atât suportul pe care se află crucea, cât și celălalt din partea alta este suportul pentru lumânarea pascală, dar știm, lumânarea pascală este prezentă în altar doar în timpul pascal. Aceste două suporturi au fost realizate de domnul Cătălin Hadar din Răducăneni, cel care la vizita Sfântului Părinte Papa a fabricat de asemenea scaunul pe care a stat Sfântul Părinte, pupitrul și acel altar al Maicii Domnului, care acum se regăsește, iată, în partea stângă, acolo, altarul Maicii Domnului, și a făcut un alt altar pentru episcopul nostru, martir Anton Durcovici. Totalul acestor lucrări, undeva la 1.500 de euro. Dacă cineva are vreodată dorința de a contribui la aceste cheltuieli, e binevenită orice donație. Să aveți o săptămână binecuvântată, o duminică de asemenea plăcută în familie, mai ales tinerilor jubilanți. Le dorim așadar ani mulți și, de ce nu, și mai mulți jubilanți să avem în comunitatea noastră și să ne bucurăm alături de ei de binecuvântările pe care Dumnezeu le revarsă în viața lor. Lăudați să fie Iisus Hristos!